putere și o mare valoare. Aleluia! Spune Ioan în epistolă în Ciar, o lăsăm în 8 și spune cum Domnul clar că iubesc pe Domnul Iisus și cum fratele lui Iisus. Ce zici? Ești credincios? Nu. Spune că iubesc pe Domnul Iisus, toată altfel de lângă mine îl urăsc. Ești ucigaș. Vorbim lucruri în partele ea că mai bine astăzi aici o trezire spirituală, mâine pleci una ca alta și ne merge de vicie cu Iisus. Decât să rămâi într-o situație critică de că e bine așa să te o duc, e de dăci în iad. Cine merge înaintea lui Iisus merge în iad. Cine merge pe urmele lui Iisus ăla merge cu El în cer. Aleluia! Le comina la Domnule canalul și amana Domnului. Când vă adunați aici, cereți protecția Domnului peste dumneavoastră aici. Cereți și adus până să vede biruința în adunare. Cereți ca sângele lui Iisus să vă elibereze, să vă curățească. Elichnat-o să amana Domnului, pentru că-și mare lucrare de asta facă Dumnezeu în teiu. Nu-L împiedicați pe Dumnezeu în biserică. Nu-L puneți piedică lui Dumnezeu. Că Dumnezeu, dacă dumneavoastră nu vreți, îl puneți piedică, tot din Dumnezeu să vă judeca. N-avem la domene ca Dobenhau. Aleluia! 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 Nu-i vreme de a vorbire, nu-i vreme de a țipit, că-i scurtă legea și vine Iisus. E scurtă legea și vine Domnul să știe poporul. E gromele, camara Domnului, o dă Domnul, vine un vânt. Și vântul ăla trece prin munți adunării, un vânt străin. Și au văzut unele cantele că ei de-abia mai fulfăiau. O vai de cantele că nu cerul ei. Dar flaca asta să mărească că se vor stânge. Aleluia! Ce valoare a avut într-o zi când ai primit pe Domnul? Nu este aceeași valoare în veșnicie? Nu este aceeași identitate în veșnicie? Nu este aceeași comoară în veșnicie? Ai lăsat lumea, ai lăsat lucrurile lumii, ca să-L primești pe Iisus. Îl stai lângă Iisus, că vei fi fericit. Încrume până la Domnul, precrume la tine din colțul ce Duhul Sfânt. Necrume la radost, la mana Domnului care a dobiet. Crede că și-am vorbit de multe vreme să mă împinit dreptul tău. Ce o cauză mare, ce momentul de biet, ai zis, Doamne, când am vrut vremea ca să iei să lucrezi. Iată ce vorbește Duhul Sfânt, zile numărate și scurte, când e domene bravo, semene caratos, la managată, vei vedea mâna cerului din veșnicie, că a uitat să-ți facă dreptate și izbăvire. Brigă toți la manadomenaie, brigă și manadomenaie, pentru că și vremurile din cercare, să nu îndepărta și Domnul va ta biruință pentru tine colțul tău. Rai popoare de gotna manadomenaie. Azi, Doamne, nu mai pot, că corabia sâncă se scufundă. Erau trei persoane pentru care te rugai mult. Și am zis, pentru persoanele ăștia vreau să dai izbăvire. Emela, Domnule, canalul și amana Dumnezeu, și o zis, Domnul, femeie, tu să crezi. Că ce-am hotărât pentru corpul tău rămâne neschimbat de mine, Domnul. Aleluia! Eliminăm la Dumnezeu de vie și Domnul va lăsa un semn peste dumneatale ca să înțelegi că-ți vorbește în aceste serii Iisus. Rive-tu-ne la Domnule, canadul și amana Dumnezeu. Sământul pe care Domnul ți-l lasă Dumnezeu de vie. Gura ta de ce Domnul de va spune și alte frate. Domnul omului să-mi iată ce-ți vorbește Domnul. Rică la toți, la managată, la managată. Va veni o persoană de parte bărbătească în corpul tău. E grado să managăme. Și atunci când acea persoană e grado să managăme. Când va începe să vorbească, să-ți aduce aminte că ea ăsta e pentru că e grădat. Că trimite acea persoană de parte bărbătească. Pentru izbăvire pentru corpul tău de început. E glumele, la managăme. Gata, e scurte, să-ți apare încurcat. Gata, Domnul, de ce ți-ți apare barieră? Barieră să vă ridicați și Dumnezeu va împini lucrarea de Duhul Sfânt. Aleluia! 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 Merită să stai
mâna lui sus. Merită să stai în credința lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Îi mulțumim lui Dumnezeu că se încheamă locul acesta la rugăciune.